Salutare fraților, eu sunt Mihai Moldoveanu și bine v-am regăsit la un nou videoclip cu Brawl Stars, în care ce vom face, o să încercăm să luăm trofeu, ok? Vom lua trofeul, o să luăm trofeul, așa, sau așa, o să luăm trofeul. Bine, da, știu cum, da, eu, pe Sergi scrie eu. Păi bă, pe Sergi, cum adică trebuie să scrie eu pe Sergi, adică chiar. Cum adică să scrie pe Sergi eu. Ok, de să spargem aici, intrarea, bun, mos. Încă a trecut glonțul prin ele direct. Nu o sta la discuții, gata, de glonțul. Unde vrei, mă, că mă bați? Unde te crezi? Unde se credea ăla? Unde se credea? La multe mări, la Marea Infiniților. Ce? Ok. Bă, dar mai ajungi, mă. Bun, nu știu cum de fiecare dată cu Bea. Ies pe locul 8, pe locul 2. Am ieșit și la primul meci cu ea. Am ieșit. Ok, de să ne jucăm cu Poco. Ok. Am picat cu Sergi. Nu să mai dublez eu de. Da, am auzit, știu. Ești mecher. Dar de unde l-are? Cred că tipul are al doilea Brawl Pass. Am vrut să-i dau viața la, dar nu se poate. Da, chiar mă, că știu că nu se poate. Nu există așa ceva, adică pui, nu știu să zic, că pui, deja a început ochelare lua la șmecher. La ăla șmecherul. Șmecher ochelari. Șmecheră ochelari. Șmecher ochelari. Cred că la Sergi, dacă ar fi rău, ar fi upgrade-ul lui, ar fi, cred că, sabia roșie. Sabia din Star Wars roșie, adică, haha. Nu mai dați damage, nu mai dați damage. Nu mai puteți să-mi dați damage. Am dat. Am dat gol, fraților. Bă, ce proști! Sunt proști rău de tot la Brawl Stars. Sunt proști foc la Brawl Stars. Uite-te, mă, ce proști sunt la Brawl Stars, tipii ăștia. Deci, bă, sunt proști ăștia de echipară și la Brawl Stars. Deci vă zic eu că sunt proști la Brawl Stars. Vă zic eu. Ok. O să jucăm vreo 3 meciuri. Sau 5 sau 6, nu știu. Din nou cu Sergi am picat. Bă, cât noroc să ai să pici din nou cu Sergi. Cât noroc poți să ai. Bă, dacă ar fi în episodul de astăzi să-mi pice un brawler, hai că aș fi fericit. Bă, fericit de la foc. Bun! Bă, da, nu știu cum se face că unii jucători sunt proști la Brawl Stars sau echipa lor e proastă, e o echipă plină de noobs care au murit instant de la Jackie. Toată echipa a murit din cauza lui Jackie. Am ultima dată o să folosesc atunci când trebuie, că o să vă dau viață. Mame. Bun! Bun, bunuț. Dar mă lăsați, mă, cu mesajele voastre, cu lăsați-mă în pace. Ok.
Bă, dar nu vreau mă să dau exit. Ok. Am dat din greșeală exit. Vreau să dau pe Yagi, dar am dat eu. Bă, și coreenii? Sau cine, mă? Ba, francez, ce? E francez? Mă, că vă luați damage, bă, de la mine. Vă luați de la mine damage, bă, vă luați! Sau pe cel mai șmecher. Cel mai șmecher youtuber pierde. Ne pierde dacă e bătut. Toate băiatul ăsta am dat gol, bă. Toate băiatul ăla am dat gol. Bă, băiatul ăla, bă, băiatul ăsta am dat gol, frate. Băiatul ăsta e șmecher. Băiatul ăla. E șmecher. Nu știu ce play ugly. Așa. Înainte mi s-a întâmplat un bug în care când eu dădeam play ugly la un meci de Barabasa de Gen Grab, să se vadă fundalul de la iconița aia cu craniu albastru. Eu credeam că s-a terminat update-ul, s-a terminat chestia aia, update-ul. Dar uite că de fapt am aflat că durează 10 săptămâni. Bine, am auzit și din Brawl Talk. Durează 10 săptămâni. Dacă dau gol, deci dacă... Război! Bă, război! Război, la război! Miliție! Yes! Am dat gol. Bă, fix cu ăla în poartă! Cu ăla la poartă am dat gol. Așa, ok. E șmecher. Ultimul match, fraților, al 3-lea match de astăzi. Nu mai ne arată. Am luat 16 trofei. Ultimul match și după aia închidem filmarea. Și trimit urgent pe top că e ora a câta, e 17 și nu știu cât, că trebuie să vină mama acasă, că noi suntem singuri acasă. Dar nu o să mai film când vine mama. Ok, deci așa că repede trebuie să închid filmarea, repede trebuie să-l terminăm. Așa că eu am repede multimata. Bă, dar de ce ți-e dă mă multimata, bă, prostii? Bă, du-te! Bă, să zic cum s-a dus lângă el. Cum s-a dus. Ați văzut cum s-a dus efectiv multimata? Bă, normal, mă, că creăm lag-ul. Dacă vă las de minge, vă am traiectoria acum. Bă, așa de repede acest match. Bă, e pe rapid. Ia, fiți atenți, mai jucăm încă un match. Mai jucăm încă un match și după aceea închidem filmarea. Bă, da, repede, hai mă odată. Că vine mama. Acasă. Ok. Și trebuie să termin repede asta pe top video care fac acum. Câte vedeți. Vreau să vă țin la curent. Ok? Și să mă grăbesc. Și pe ce a venit?